Jacovic a izbucnit într-o criză de tuse din cauza aerului greu de respirat din orașul australian și a fost nevoită să părăsească terenul. Jucătoarea slovenă juca împotriva elvețiencei Stephanie Vogel când a căzut în genunchi din cauza unei crize de tuse și a fost escortată de pe teren. Fumul a afectat atât de mult calitatea aerului încât partidele din calificările Australian Open au fost amânate marți după amiază. Statul australian Victoria se confruntă în ultimele săptămâni cu incendii violente de vegetație care au provocat degajări mari de fum ce s-au abătut asupra orașului Melbourne. Calitatea aerului în anumite părți din Melbourne a atins niveluri periculoase, iar locuitorii au fost sfătuiți să rămână în case. Incendiile de vegetație cu care se confruntă Australia în ultima perioadă ar putea fi cele mai grave din istorie, milioane de hectare de teren fiind afectate. Peste 28 de oameni și peste 1 miliard de animale și-au pierdut viața începând cu luna septembrie din 2019.